Bună, bine v-am regăsit la un nou episod din un nou joc. Acesta se numește Magic Rush și am făcut eu tutorialul ca să nu-l mai pun în episod. Cu ăștia, bine, aceștia vor fi adversarii noștri. Îl băgăm și pe el. Asta este echipa noastră. Sper să vă placă acest joc. Mie îmi place. Și are două moduri, dar sunt random. Adică nu știi când te vei întâlni cu un mod, când te vei întâlni cu celălalt. What? E easy. Credeam că o să fie greu, că e o bătălie foarte grea. Dar prima rundă a fost easy. Easy peasy. Da, nu este cine știe ce. Și ai vrăjile astea, care le ador. Acum, bătălia finală. Ai și timp. Ba nu. Îți spune cât. Ba da, e cu timp. Tu mă ataci pe mine? Stai să vezi ce-ți dau eu. Unde pleacă? Credeam că pleacă. Ia de aici. 3. Ia de aici. Cred că aia o să-i dea viață. O să-și dea viață. Gata, e mort. Ok. Uite cum dansează ei, pentru că sunt bucuroși. A făcut veverița level 2, deci putem să-i punem un skill. Și am făcut level 4. Da. Încă ne mai învață puțin din joc. Nu știam de astea. Ce sunt astea? O să dea. Am pus cam mult. Ok, i-am pus încă un skill. Trebuie să intrăm la veveriță să-i punem. Am avut doar un skill, pentru că îi trebuie 2. Ok, haideți să continuăm. Următoarea bătălie. Caracterele rămân băgate. Și îmi place și muzica jocului. E de-aia de bătălie. Hai la luptă. Am verificat dacă filmează. Ăștia nu iau damage? Ce faci, boss? Nu iei tu damage. Cum să nu iei tu damage? Ia de aici. A sărit ca artificiile. De ce toți caracterele mele sar în sus? Luați de aici. Down. A dropat. Și a dropat ceva chiar bun. Dați-mi ea. Asta e un boss de la. Boss. Chiar dacă nu pare. Dă-n-ia.
Trebuie să reușim să batem. Hai. Hai, nu mai are multă viață. Dă-i! Este. Perfect. Și este cu timp. Îți dă o limită. Ok. Artificii sus în jos. Haideți să mai punem skill-uri. Ok, pentru tine am niște skill-uri. Oh. Am două. Advance. I-a pus toate skill-urile. L-a făcut mult mai bun. Ok, și acum trebuie să fac rost de alte skill-uri pentru el. Și acum urmează modul 2 de joc. V-am spus că acest joc are două moduri. Ei bine, acesta este al doilea mod care îl jucăm noi acum. Cine tu? Tu. Ei, în acest mod, după cum puteți vedea, nu știu dar câți dintre voi știți de modul ăsta. Este un mod șmecher pe care îl are jocul. Și să începem la luptă. Trăim pentru victorie! Dă cineva în ei? Stați, pot să-i mut? Stați mă pe aici. Așa. Ca să fie în centru pe aici. Nu, stai. Aici mergeți. Pentru că stați mai bine. Și nu știu ce face floarea asta. Îmi place floarea aia. Ce vine? Ups! Am dat greșit. Ia stai, că ne-a mai dat un caracter. Ia arată-le tu, veveriță. Ce face asta? Asta e cu care ne-am bătut noi? Proba trecută? Cred că da. Da, ea e. Da, ea e. Cu orga ei. Ok. Nu mai avem bani să mai... Ia stai că dau eu cu floarea. Păi da, asta am făcut mai devreme. I-am mutat pe ăștia. Aruncăm veverița până acolo? Ce-a dat-o. Cred că am dat aia de la floare degeaba. Hai, repede! Repede, dă-i! Dă-i în ăsta! Dă-i! Mamă, ce-i dă! Ia să vedem cum-i dă. Cum dă, cum dă? Da, și tipul asta. De aici dă. Asta. Cu orga ei. Și ceva, o să-i dau lui ăla. Nu, o să dau lui ăsta. Ia de aici. Pe bune. N-a dat în ăla care vroiam eu. Dar asta de ce nu îi se mai încarcă puterea? Ea nu dă atât de mult în ăștia. De știam că dacă stă tot... Hai, ba da.
Ia să vedem cum dă. O, dă bine. Dar cât mai e din probă? Pot să dau cu speed. Dar de ce aș vrea să dau cu speed? Adică vreau să fac un videoclip. Nu să mă joc așa simplu. Acum vine bossul. Bossul boșilor. Și veverița are puterea încărcată și dragul ăștia. Ok, o să-i omoare. 4. Pe acolo vin 2 monștri și 2 vrăjitori. Spune că nu sunt 3 monștri de aia. Nu, sunt doar 2. Ok. Nu e rău, pot să-i bat în 2 secunde. Bine că am floarea asta. Mă ajută și ea puțin. Hai, veveriță! Dă-le bătaie! Dă-le! Este, hai că reușim! Este. Asta a fost. Am câștigat. Mi-a plăcut. Ok. Colectăm asta și mergem să punem multe skill-uri. Îi punem un skill veveriței. Ok, ce vreau aici? Ce asta? Dar dacă dau pe ăsta Inlay. Ok. Haideți, i-am pus ăsta. Și am 2 skill-uri aici. Trebuie mai mult. Da, cam atât a fost cu primul episod din această serie. Dacă vreți să facem o serie, apăsați butonul de like, share, subscribe, distribuiți-l pe Facebook pentru că m-ați ajutat foarte mult. Abonați-vă la canal dacă nu sunteți deja abonați. Lăsați și un comentariu, iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!